Fiind creațiuni, atunci nici neființă n-a fost și nici ființă, căci nu era nici soare, nici cer și nici stihie. Avea stăpân pe atunci universul, avea adânci prăpăsti, dar mare nu se știe. N-a fost nici nemurire, căci moartea nu începuse. Ce frumos! Începuse moartea. Nici vânt n-a fost să bată acel începutul când se ceva în lume unicul se emi. Și iată cum întâiul din învelișuri, un sâmbure. Iubirea, sămânță de lumini pe care înțelepți în inimi găsiră trecând din anoptea vieții rădăcini. Ei măsurară lumea cum vezi și cu poara. Ce-a fost acolo? Dar jos, ce s-a întâmplat? Ca purtător de germen, porniri oarbe, forțe care prin ține însuși de sus, s-au scuturat. Dar care în minte oare putoare în stare să priceapă creațiunea însăși? De unde a început? În sat. Poate aici zăi zămisliră neamul, dar cine va să spune din cine s-au născut? Doar el, acela care porni creațiunea. El, cel care privește din ceruri, numai el. El, cel care a făcut-o. Sau?